Salut! Acum nu de mult am fost cu copiii mei la un muzeu de arte și am nimerit cu un grup de turiști, am intrat împreună, ghidul a fost foarte amabil, ne-a condus prin toate sălile, discursul a fost super interesant, dar la urmă s-a întâmplat un mic accident. O femeie s-a apropiat de el și destul de tare l-a întrebat: spune, tu de câți ani lucrezi aici? Și el a spus 10 ani și ceva. Și cum tu așa în fiecare zi spui același text pe de rost, nu te plictisești. S-a lăsat o tăcere mortală. Și ghidul a devenit mic de statură. S-a simțit ofensat. Și toți au avut impresia că e ca un fel de robot care are o profesie foarte urâtă, năsoală. Adică a învățat 10 pagini pe de rost și le spune în fiecare zi, nu se plictisește. Dar deodată băiatul s-a înviorat și a zis că da, este adevărat, spun un text în fiecare zi, dar să știți că de fiecare dată este diferit. Apoi după asta eu, când mă duceam acasă în metro, am gândit la întâmplarea care a avut loc și am găsit ceva comun cu lumea noastră religioasă. Noi de fapt exact așa facem. În fiecare zi spunem aceeași rugăciune. Dimineața, la amiază și seara, aceleași psalmuri de David, aceeași Tora, mai ales cei care citesc în original au o plăcere mai deosebită, pentru că se spune că literele ebraice sunt ca un foc negru scris pe un foc alb în Tora. Dar cu toate că suntem ca niște roboți, ca niște dobitoci care repetă una și aceeași, într-adevăr, de fiecare dată este diferit. De fiecare dată ne focusăm asupra unui alt cuvânt, tragem perdica și vedem un sens ascuns. Așa că, băieți, să continuăm în felul ăsta, să trăim mai departe. O zi bună!